Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă etalare. De această dată vă invit la o etalare generală în care vreau să vedem ce mesaje are Universul să vă transmită. Vă rog să țineți cont de faptul că este o citire generală și că e posibil să nu vi se potrivească tuturor, așa că o să vă rog să luați de aici doar mesajele care se potrivesc cu situația dumneavoastră. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu, să împărtășiți aceste filmări cu persoanele dragi vouă, că poate au și ele mesaje importante aici. Wow, dacă sunteți doamnă sau domnișoară, văd aici o problemă mare pe care o aveți, da? Poate cine știe o supărare pe care ați avut-o într-o zi de sărbătoare sau poate, știu eu, ați suferit ceva care a ținut de niște minciuni, de niște lucruri mai puțin plăcute. Da, acum am văzut că motanul a făcut ce a făcut. Bun. Dragilor, văd aici că, în primul rând, dacă sunteți doamnă sau domnișoară, aveți o problemă în momentul de față, poate o problemă financiară. De asemenea, văd că poate fi o problemă mare pe o căsnicie, da? O problemă mare pe o căsnicie, pe niște bani, iarăși văd aici, foarte intens. Să încercăm să... așa. Deci o problemă foarte, foarte mare. De asemenea, văd că momentan stați într-o ceartă sau într-o supărare care, să știți că are, uitați, are legătură, da, cu un bărbat mai în vârstă sau are legătură cu un loc mai vechi, da? Văd aici că vi se pregătește un mare, mare noroc pe zona dragostei, poate o întâlnire plăcută, o întâlnire romantică, să știți că o să ieșiți din toată această poveste. Repet, unele dintre voi, văd că ați avut parte de niște probleme, chiar în trecut, însă lucrurile, să știți că se clarifică. Casa voastră, nu știu, aici se decid niște lucruri legate de acte, de documente, se clarifică anumite situații, știu eu, situații care poate pot ține de o pierdere. Văd o persoană care pleacă de la voi din casă, o persoană care se mută. Poate voi vreți să vă mutați, dar dacă e așa, să știți că o să fie bine. E adevărat, e cu o mică pierdere, ca să spun așa, poate atunci când vine vorba de cheful vostru de viață, de dorința de a trăi, știu eu, însă văd aici că totuși urmează să primiți niște bani sau acest drum poate fi, sau o mutare într-o casă, știu eu, care costă mai mult, care are un lux aparte. Încercați puțin să fiți atenți pe zona aceasta a banilor, pentru că sunt persoane care îi vânează, ca să spun așa. Văd că o să faceți un drum pe care voi îl intuiți, dar sunteți protejați, sunteți extrem de bine aspectați. Dragostea dumneavoastră, văd aici că ați avut niște probleme, ați avut niște certuri sau poate aveți chiar în momentul de față, dar să știți că lucrurile se clarifică. Însă discutăm aici despre o pierdere, despre un inamic, e ca și cum ies niște lucruri la iveală. Aflați niște lucruri mai puțin plăcute. Aveți un inamic, adevărat, urmează o pierdere, însă dumneavoastră sunteți superioar. Da, se pare că este o citire destinată doamnelor și domnișoarelor. Vreau să vedem o carte, da, pentru această dragoste. Poate e vorba de o relație oficială sau pentru alții e vorba de o decizie care se poate lua în relația voastră. Și poate avea legătură cu ceva ce tot a stat pe loc, ceva ce tot nu s-a mișcat și acum în sfârșit sunt șanse să meargă mai departe. Foarte interesant. Hai să vedem și aici pe zona banilor despre ce este vorba, dragilor.
Bun, aici văd că o să, ori încheiați un contract, ori primiți o moștenire, dar nu acum, mai durează. Cam în 4 puncte, să spun așa, undeva 4 zile, 4 săptămâni, maxim 4 luni din momentul în care vizionați acest videoclip. Cine știe, e vorba de o moștenire sau de un proiect pe care reușiți să-l încheiați pentru alții dintre voi. E și cu supărare pe de o parte, dar e supărare pentru faptul că parcă o să auziți și niște minciuni sau vor mai fi persoane care vor dori acești bani. Vedeți că există aici un cuplu sau două persoane, vorba de o persoană poate mai tânără, ușor mai naivă, e o persoană care se gândește foarte mult la voi. Mai văd un bărbat care poate fi de la distanță, din străinătate, sau un bărbat care are legătură foarte mult cu internetul, ceva de genul acesta. Aceste două persoane, să știți că vă sunt așa cam niște inamici și o să încerce să fure, da, să învârte ceva cu niște acte. Dar văd că pentru dumneavoastră, într-un final, e cu bine, adică o să aveți o surpriză foarte plăcută din partea unui copil sau din partea unei persoane mai tinere care o să vă spună adevărul sau care o să vă deschidă ochii și ia, uitați dumneavoastră ce fericită sunteți aici și cu un nou început plin de bani, ca să spun așa. Dacă sunteți într-o relație, da, e posibil să vă mutați, dar asta dacă nu stați împreună. Însă o să fie și cu o supărare. Văd aici că e posibil ori să faceți un copil, ori să adoptați un copil, ori dacă partenerul are un copil sau dumneavoastră aveți deja un copil, atunci relațiile cu aceștia vor fi destul de bune. Văd foarte multă pasiune și să știți că o să aveți parte de o surpriză și de o bucurie total neașteptată. E o persoană care vă așteaptă cu brațele deschise, o persoană care abia așteaptă această mutare, această schimbare. Dacă sunteți doamnă, vedeți că este un domn pe aici care este ușor cam gelos, adică o să stea mereu cu ochii pe voi. Poate fi o persoană mai în vârstă sau o persoană cu care voi, știu eu, aveți o relație veche sau mai închegată. Hai să vedem ce se întâmplă în casă, ce-i cu acest drum, cine pleacă, cine vine. Că e de bine pentru voi, dar vreau să văd mai multe detalii. Posibil să vă vină cineva în vizită sau să vi se propună, da, în urma unei discuții, o schimbare, o mutare. Vedeți că e un bărbat, da, care o să vă intre în casă sau e un bărbat care pleacă de la voi din casă, asta pentru cei care sunteți în despărțire, dar care e cu ochii pe voi, o persoană ușor geloasă. Iarăși, e o persoană care are de rezolvat ceva legat de niște acte. Hai să vedem. Vedeți că e adevărat, mutarea e bună, da? Sau acest drum e bun. Poate vreți să vă întoarceți din străinătate sau poate vreți să plecați undeva, poate vreți să vă mutați cu cineva. Oricum ar fi, apare această mutare, schimbare. Eu v-am spus că e de bine, sunteți protejați. E un loc așa, ori care costă mai mult, ori e un loc mai confortabil. Însă, pe lângă faptul că da, aveți și ocazia să faceți mai mulți bani din acel loc în care voi vreți să mergeți sau să vă mutați, dar vedeți că e cineva care este cu ochii pe voi acolo, adică o să fiți sub supraveghere în continuu. Poate e vorba de dragoste, poate e vorba de zona locului de muncă, dar ia uitați ce nou început extraordinar de frumos se anunță la orizont, un nou început extrem de plăcut, cu mulți bani, care, nu știu, pentru unii are legătură cu o schimbare foarte mare în viața voastră, cu străinătatea, internetul, e ceva ce o să dureze foarte mult și ceva pentru care, nu știu, voi v-ați pus foarte multă speranță. Poate fi o căsătorie cu o persoană care stă foarte bine din punct de vedere financiar, iarăși pentru alții dintre voi. Dar dacă e așa, să știți că ceva se întâmplă la un moment dat și dumneavoastră ori rămâneți singură, ori e ca și cum aveți parte și de o supărare. Hai să vedem ce cu supărarea asta, totuși. E o supărare pentru că poate v-ați fi imaginat că, sau vă imaginați că lucrurile vor fi într-un anumit mod. Ele vor fi bune pentru dumneavoastră, însă încercați totuși să trăiți puțin cu picioarele pe pământ, încercați să dați cărțile pe față
Și încercați să fiți atenți aici, pentru că aveți ocazia ori să vă băgați într-un trio amoros, ori posibil să aveți ocazia să vă treziți că cealaltă persoană mai are pe cineva. Cine știe, poate aflați de niște probleme care țin de zona aceasta erotică, da? A persoanei respective. Dar parcă e cineva care e cu ochii pe voi aici și acest aspect parcă nu vă place, nu vă convine dumneavoastră. Hai să vedem ce e cu inamicul ăsta de sub casa voastră, vreun vecin care stă sub voi sau cineva care vă urmărește. E o persoană oricum mai îndepărtată de voi, dar care e aici cu ochii și vrea să vă urmărească. Ia să vedem. Și o să fie ca o surpriză. Da, dragilor, încercați să fiți atenți, pentru că mai sunt și inamici pe aici, prin preajmă. Da? Pentru unii, dacă mergeți să rezolvați o problemă de sănătate, o să fiți surprinși de, știu eu, o să fiți surprinși de diagnostic și o să vi se spună că e bine să renunțați la tot ce înseamnă distracții, nu neapărat de tot, dar probabil să fiți mai cumpătați, poate o să vi se spună să faceți sport, poate o să vi se spună să, știu eu, să fiți mai atenți când vine vorba de distracții, da? Când vine vorba de oboseală, poate, na, mai vreau o carte. Da, e ca și cum, e ca un nou stil de viață, dar e mult mai benefic și mult mai frumos pentru voi, că ia uitați aici ce împliniți și ce fericiți sunteți. Vouă vă văd lucruri bune. În schimb, repet, încercați să fiți atenți la anumite personaje. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Aceasta a fost citirea voastră. Vă iubesc și să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Vă trimit multe, multe gânduri bune și să ne revedem cu bine și la alte citiri.